Salutare băieți și fete și bine v-am găsit la primul clip de pe acest canal. Am și un canal în engleză, am și un canal de Twitch. Dacă vreți mă urmăriți acolo, bine, vorbesc în engleză mai mult, dar am gândit să fac și un canal în română. Băi, n-am mai jucat CS16 de vreo 7-8 ani și eu înainte ce mă jucam în continuu Zombie Plague. Bă, și haideți să vedem, n-am mai jucat de foarte fucking mult timp. Și hai să vedem cum e. Suntem spectate acum, hai să ne facem teroriști. Sau... mă fac asta. Meniu arme. Am arma pe stânga, că am ieșit din joc, nu știu cum să mai schimb. Stai să dăm un salut aici la frații noștri. Hai că am știu să scriem. Și aia e. Un pic lag aici. Nu știu că e. Și desigur dacă vă place CS16 vom mai posta foarte mult. Și probabil o să facem și, stați să ieșim de aici să ne auzim mai bine. Și probabil o să facem și live-uri pe Twitch, dar o să vorbim și în engleză și în română. M41 Glock, opa, avem și skin-uri aici. Stai să pun și un amortizor, avem și double jump. Sper că nu mai apune primul. Nu știu ce să fac. La felul meu sunt slab rău pe parcurs. Bă, ce amintiri să mor eu, frate, deci n-aveți idee. Păi, de ce nu dau un pic? Asta n-a spurtat niciodată, că îmi sare ținta pe 1.6. Dai jos! Mai sunt mulți? Mai e ăsta. Let's go, băieții mei, ha! Ho, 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 ho! Ne luăm AUG. Da, AUG, bă, e bun, am uitat. Și 5-7 ca să spamăm ca nebunii. Mod Swarm. Dar de ce nu, mă, că eu trebuia să-l iau? Da, ăștia le iau, bă, frate, bă, cu săritul, ești nebun? Bă, ce easy sar cu ăsta, ești nebun? Nu, v-am pupat. Dai. Cum era, mă? Șoc. Oh, să mor eu, mă duceam, lasă să moară. Hai, lasă să nu mai moară nimeni.
Eu. Ce faci, mă, ești nebun și te-ai pus proteinele aici? Bă, what the fuck? Ce masă, de care era, mă? Snow Mix. Nu, că m-am săturat de aia. Mi-am adus aminte de aia. Zmă Fox 3. Hai, asta de mă. Rabete, ce faci? Știi că ești Matrix cu parpala acolo. Cum schimbăm? Bă, jocul ăsta e legendar, ăsta nu moare niciodată, pe bune. Acid, man. Bă, eu sunt ultimul, ești nebun? HK pentru a selecta clasa 8. Dă-mi augu. 5-7. O să mai învățăm noi prima oară când joc pe Zuma X în Dungeon. Bine, nu e prima oară, m-am jucat pe asta, mi-aduc aminte. Când eram foarte mic. Dacă spune laser, spune laserul. Cum cumpăr laser? Da, și uite, ăsta e numele meu la Twitch, care vreți să intrați. Follow ceva. A, lasă-mă dacă pui a laser. A, mă, viețile mele. Mi-a răspuns bă vreo unul? Mă aduc aminte și acum era iarna până 2012 11. Mă jucam 1.6. Nu mă, CS 1.6 e mult mai șmecher ca CSGO, părerea mea. Atâta că mă enervează ținta, că sare, da. O să jucăm și CSGO dacă vreți, și Minecraft, foarte multe jocuri, dar na. Eu v-am spus, am un canal în engleză și unul, am gen un canal în engleză și unul în care fac Twitch, gen, pe Twitch. Și pe ăla fac live-uri, cu ce mă joc eu. Și pe ăla vorbesc și în engleză și în română, nu contează, deci puteți să intrați, dar na. Let me break you. Alea care legendar, nu? Da, e mă, asta ce faci? Hai și neunchiul. Stați un pic, băieții mei, să vedem dacă filmează OBS-ul, să nu avem problemuțe. Filmează perfectandos. Hai. Și mă sună lumea pe mine acum fix când filmez. Ok, let's go. Ha. Zi-mă ASD. Sper că nu am copyright de la muzică, așa că o să vorbesc cât mai tare. Perfect. O să caut omul săltărețul, are o săritură puternică. Come here, boy!
Bă, ce slab sunt. Și înainte rupeam post 1-6. Nu știu viață dați la unei. Mor. Mergi mai prost. Eu cu sedutărețul sunt vrața mea. Mergi mai prost. Ce lag are omul meu? Nu știu unde e să mă duc. Câinele ăsta e enervant că nu poți să-l țintești. Trage-mă, că oricum trebuie să încarci și tu, nu? Am pupat. Mai pe mă duc. L-a infectat cu grenada. Cum schimb clasă la ZM? Hai că răspundem. Ești pe mine. Alege clasul 1. Hai că m-am dat eu, dar... Uite mă să intru și eu aici. Pe bune, mă? Te pupă Johnny. Te pupă Johnny. Bă, ce are mă de nu moare din prima? Ce bulan. Nu știu de ce am luat arma asta, dar să nu mă întrebați. Mamă. Să jucăm. Nu mă, înapoi. Stați așa. Alege clasa zombie. Și facem level. Dar nu știu level sunt. Ia. Level 1. Mergi mai prost! Level 22 să mă bată tata. Bă, și intrați și voi pe serverul ăsta, că e tank.
O să caut zâmă escape, mă, frate, și pe CSGO. Dar aia aștept să mor eu. Nu cred că e cineva în România care joacă zombie escape sau... Că ați văzut că în străinătate sunt câțiva care mă uitam eu când eram mai mic. Și făceau live-uri. Făcea episoade gen zombie escape, dragi la ce. Bam. Bam, cât un kill m-am mâncat așa. Dar nici nu cunosc, adică știu harta, de când eram mai mic, da. A, pe nu car și tu, mă, frate, mă. Tot pe mult. Asta face șmecherii, mă. Mamă, să nu bată taza, asta e Nemesis. Rupe capul. A, ce este, mă? Legendary Gunner. Nu, următor. Pe 9. Cum era, mă? Shop. Chiar mor. A făcut level 2. Și așa văd și eu rank-ul, nu? Rank. Da, bă, mie îmi place serverul, e foarte tare, sper să intrați și voi. Și hai să vedem, păcat că a scos, că mi-a spus băieții, că a scos ăsta. Ce să mai tastez eu repede, mă? Au scos jetpack-ul și era frumos. O să căutăm și servere cu jetpack, sunt mai multe. Shit. De lavă! Mamă, ce, dar e un lag, bă, și nu e de la mine. Mai jucăm un pic, băieți, și încheiem. Uite, am 30 de FPS-uri încolo, frate. At least, yeah. Aaaa, moșule, te-am luat. Stai să l ajutăm și noi pe fratele. Pe fratele Mario. Hai, mă, că-ți dau lame, mă, mâncați aici. Da, mai prinde pe ăsta, dacă. Are ca de la legendar. N-ai ce să-i faci la mă. Dacă îl prindeam pe ăsta. Știau VIP, cred. Ah, uite și tu, bolan, mă, mâncați așa. Îngheață, nu, mă. Credeți că mă omoară? Dacă îl mor pe ăsta... A, mă las-o, dragă, câte ai? Pare că erau două, mă. Hai să luăm cu famas. Hai să mergem și noi cu cineva.
Bă, nu știu dacă mi-a răspuns cineva la cum iau laser, dar vedem acum. Și cum îl pun. De ce nu merge? Hai că vedem după. Eu nu că trebuie să pui în baie ceva, dar am uitat. Nu știu cum să pune, am uitat, băieți. Pe V, dar... Da, mă, cum mi-a dat la înceată. Așa, mă, gata. Am înțeles. Mai era... Deci pe V punem laser. Pe K îl scoatem. Pe V îl punem, gata. Bă, unde am pus eu laserul ăsta, mă? Numai că îmi dau ăștia bani, că știu că n-ai voie să faci așa. Mai jucăm o mapă.